wanna know a secret? Salut și bine v-am găsit la un episod ceva mai special de data aceasta. În acest episod o să încerc să vă arăt o metodă foarte bună și foarte ușoară de a vă uita la filme pe calculator sau pe Smart TV de pe calculator folosind un program. Programul pe care trebuie să-l folosiți este popcorntime.io. Există și alte versiuni de Popcorn Time. Popcorntime.is parcă nu mai știu exact, dar asta este cea mai bună, este una mai veche și nu mai are site oficial de download, așa că o să vă las eu linkul în descriere de unde o să puteți să downloadați. Cu acest program vă puteți uita la filme pe calculator sau de pe calculator să vi le partajați pe Smart TV, dacă aveți. Deci, acesta este site-ul de unde o să-l downloadați. O să, dacă aveți Windows, dați la Windows și dați Download Now. Cred că știți și voi până aici. Dar o să vă las linkul în descriere. Calculatorul merge destul de greu. Trebuie să așteptăm un pic. Acest program are foarte multe filme și foarte interesante și multe au traducere în română, majoritatea. Așteptați un pic, dați save, ați văzut. Se pare că mi-a dat și o mică eroare, dar trebuie să așteptăm până se descarcă. Nu știu cât mai trebuie să aștept. Văd acolo ceva, dar nu știu dacă se descarcă. Dăm din nou atunci. Vă asigur, nu o să vă fac așa, dar așa îmi face. Sau nu știu dacă e funcționabil site-ul, trebuie să verific dinainte. Stați să pun un pic pe pauză și să văd dacă pot rezolva asta. Se pare că s-a descărcat, uitați-l aici. Și acum să vedem. Îl avem aici. Să vedem cum îl instalăm. Dăm pe el. Se pare că tot pâlpâie săgeata, nu știu de ce. Normal că știți până aici să dăm pe el. Și nu o să le instalez până la sfârșit pentru că nu vreau să-mi pierd setările făcute standard de data trecută. De la asta, că eu l-am deja instalat. Și de aici știți să-l instalați. Din are o să vă arăt. Și după ce l instalați, intrați pe el. Desigur. Ce înseamnă? Pentru că nu vreau să-l instalez. Așa, după ce îl instalați, intrați pe el și să vedem, vă voi arăta cum să vă uitați la filme pe calculator și pe Smart TV. Așteptăm puțin până se pornește, să pun din nou pauză până se va porni. A pornit și de aici alegem orice film. Să vedem. Ăsta. Asta se pare că nu are subtitrarea în română, deci nu o să îl pun asta deocamdată. Pentru că vreți să vă uitați la un film cu subtitrare în română. Ăsta se pare că are și putem să vizionăm filmul în 1080 sau 720p. Putem să-l vizionăm în Popcorn Time, la Smart TV, în playerul VLC și Smart TV, nu știu cum e asta. Dar o să vă arăt eu, mie nu merge așa, pentru că n-am Wi-Fi pe calculator, dar o să merg așa. Dacă Smart TV-ul și calculatorul este conectat la același router, o să vă meargă asta. Mai întâi să pornim în
Popcorn Time să vedeți cum se comportă. Deci dați în Popcorn Time și dați vizionează acum. Asta filmul se descarcă pe calculator, dar eu l-am presetat, cred că l-am setat să se șteargă la fiecare reset al calculatorului filmul, pentru că n-am nevoie să le păstrez. Sau cred că este direct setat din fabrică, nu știu, programul. Așteptăm puțin până se descarcă, așa se descarcă prima dată. Vreau să se mai descarce o dată. Acum se descarcă doar traducerea și alea, apoi se descarcă filmul. Dați un pic. Mai durează ceva până se descarcă. Așteptăm. Așa, s-a descărcat. Și se pare că a și pornit. Pun un pic pe pauză să se încarce un pic. Deci când îl porniți în Popcorn Time și pornește pe loc după ce se descarcă. Merge mai greu la mine, dar o să vă meargă bine. Deci așa vă uitați în Popcorn Time. În VLC la fel. Și acum să vă arăt cum vă uitați la Smart. Dați acolo, dați vizionează acum. Filmul ăsta s-a descărcat deja, deci trebuie să așteptăm un pic. Și stați să vă arăt cum o să filmez cu telefonul și o să facă Smart TV-ul. Și nu o să înceapă filmul să ruleze pe el. Stați un pic, mă scuzați pentru sunetul de pe fondal. Încă se descarcă și nu s-o conectă la Smart. Mi se pare o metodă foarte bună să ne uităm așa la filme. Am văzut multe filme prin programul ăsta și nu știu de ce nu începe descărcarea. O să pun pe pauză și o să caut alt film, pentru că cred că de la ăsta filmul de vină. O să încercăm să ne uităm la filmul ăsta. Sper să pornească pe Smart, l-am mai văzut odată. Și a început descărcarea. Acum se descarcă subtitrările și alea. Apoi o să acum a început să ruleze și pe televizor. Deci prima dată se încarcă. Scrie acolo la televizor, sus în dreapta, se încarcă. Și când o să se încarce, o să începe să ruleze pe televizor. Ar trebui să opresc blitzul, dar acum sunt în timpul filmării și nu-l pot opri. Așa, a început filmul, iar acum filmul este dat de pe calculator și pe calculator se descarcă. Așa. Uitați-vă. Un pic. Este un film animat de la Walt Disney. O să încerc să derulez un pic ca să vedeți și traducerea. Ajunge. Așa. Deci, vedeți, filmul merge și majoritatea filmelor o să meargă. La nu știu de ce n-a început să se descarce. Și acum să revenim la calculator. Filmul se descarcă în continuare pe calculator și în tot timpul ăsta când se va descărca va trebui să lăsați calculatorul pornit. Și în timp ce vizionați filmul trebuie să-l lăsați pornit, pentru că altfel nu va merge. Filmul este redat de pe calculator pe televizor.
încă se tot încarcă, dar acum o să anulăm pentru că ați văzut cum se face și nu cred că mai e nevoie. Deci sper că v-am ajutat cu programul meu de vă uita la filme și sper că vă place acest program și o să-l puteți utiliza și voi. Mie mi se pare cea mai ușoară metodă de a genera filme pe un Smart TV de pe calculator sau direct pe calculator. Dacă v-a plăcut acest prim video tutorial al meu, nu uitați să lăsați like, să vă abonați pentru mai multe episoade de genul și de altfel. Eu am fost Andrei și până data viitoare, numai bine. Pa!